Doamne fer, ce piese bombă v-am pregătit! Începe dropul nou de astăzi pe adora.ro. Rochie vintage de la Fendi, cămașă vintage sportalm, avem niște piese vintage astăzi absolut superbe. Multe sacouri în stofe foarte, foarte calitative, cămăși premium și foarte mulți jeans, multe articole din piele naturală, această geacă hiker, pantaloni cu tale super înaltă și un sacou foarte cambrat, tot din piele naturală foarte moale. Capele peste sacou sau direct peste pulovărașe, mi se pare primăvara foarte, foarte chic. Tricotaje doar de primăvară din lână foarte, foarte subțire și foarte confortabile. Multe tipuri de cardigane în croiuri vintage sau moderne care sunt extrem de practice în sezonul acesta. Sunt foarte mândră de selecția de pantaloni și jeans pe care o avem pe site. Aceștia sunt niște culotte ivoire și jeans luxury de la Ceruti. Fuste și din jersey care sunt foarte, foarte confortabile indiferent de stilul vostru de viață, dar și fuste vintage în croi A-line. Se poartă foarte mult pielea indiferent de croi. Articolele din piele naturală maro sunt foarte, foarte în trend. După cum v-am obișnuit, avem și foarte multe articole vintage sau în croi actual care merg stilizate foarte ușor în ținute business. Unul dintre articolele voastre preferate, sacoul oversized. Încercăm să vă facem propuneri stilistice în fiecare zi din combinații foarte, foarte frumoase de culori și ușor de reprodus acasă. De aceea avem grijă ca în fiecare zi să folosim și culori tari, dar și foarte multe culori de bază, ideale de avut în garderobă. Acestea și multe alte produse le veți găsi pe măsură ce le urcăm pe adora.ro, spor la shopping.